Ce faină e apa. Ce limpede e apa. Vă salut, dragi prieteni. Ia uite-l cum a sărit acolo. Mamă, nu știu dacă s-a văzut. Peștele, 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 haideți la pește. Vă salut, dragi prieteni, și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi am ieșit la o plimbare pe baraj. O să mă duc să mă plimb cu trotineta electrică de-a lungul barajului. Încolo, încolo, nu știu, vedem. Vedem. Astăzi sunt cu trotineta Kugo M4. La cererea voastră mai facem clipuri cu trotinete și cu biciclete electrice, pentru că de ce nu? Așa că puneți și voi acolo un mare, mare like pentru video ăsta. Sper să vă placă. Trece un tir. A, nu e tir. Betoniera. Da, deci bagați și voi acolo un mare, mare like. Sper să vă placă. Deci mă aflu cu trotineta Kugo M4, o trotinetă destul de puternică, de 500 de W. O trotinetă care chiar recent vorbeam cu un abonat și mi-a arătat că și-a luat Kugo M4 Pro și mi-a arătat că poate să atingă cu ea 80 de km pe oră, ar putea să delimiteze. Și eu mă tot chinui aici să-i dau niște setări ca să pot să o fac să prind puțin mai mult. Dar nu-mi dau seama exact cum să fac aici, la ce mod. Ia uite cum a sărit iar acolo în mal. A mai sărit un pește. Răpitorul, ia să vedem. 46. Nu pot să o delimitez, nu-mi dau seama. Faza e că asta e cu M4 simplu. El are cu M4 Pro. Dar na, asta este. Wow, ce de-a gunoaie pe aici, pe partea asta. Ia uitați-vă. Numai gunoaie, numai gunoaie, numai gunoaie. Da. Bun, hai să mergem, facem o plimbare înainte, înapoi, vedem pe unde. Astăzi e o zi frumoasă, încă e vară, deci să profităm din plin de vară la plimbărică. Luăm barajul pe aici. Opa! Op. Op. M-am podmorit. Uai, ce aruncă cu pietre, vai de capul meu. Ia uite cât am intrat, deci n-am nicio șansă pe aici. Așa că sunt multe pietre. Dacă eram cu cealaltă care are motor și pe față, dar așa e pietre dintre astea care te afundă. Hai, pe aici e bine. Da. Opa. Să dăm. Oh. Ce limpede apa. Hop. Ceară, ceară. Ia, facem și o baie. Opa. Da, hai pe aici. Pentru cei care se întreabă unde se află sau mai am fost întrebat așa, unde e grota aceea, uitați, acolo e grota. Exact acolo este grota. Acolo e căsuța din pământ. Și deasupra sunt curțile oamenilor, grădinile și așa mai departe. Deci acolo e grota. Și uitați-vă cât e de frumos peisajul ăsta. Apă și boscheți. Boscheți, că nu e altceva. Da. Deci îmi place maxim șaula asta. Șaula asta e foarte, foarte mare, foarte moale, e foarte ușor de manevrat. Opa, bolovanul! Ce e acolo? Dați așa. Am văzut ceva interesant. Trrr.
Iar asta e un pește. E o briză așa plăcută, parcă ar fi vară, parcă ar fi vară, iau, parcă ar fi briza de mare. Bă, uite frate, cum, de ce să spar sticla aici, aici nebun la cap, uite. Uitați-vă la sticlă. O grămadă de sticlă spartă pe aici. De ce? Trebuie să fii tâmpit să faci asta. Ia să vedem, e moale? Ia. Ia. Vedeți? Din cauza că e cald afară, încă nu mai e caniculă, dar... Ia uite ce am găsit aici. M-a aruncat acum direct în apă. Poate o să fac și o baie. Fiți atenți la bucata asta, care zici că e un bolovan, dar de fapt este o bucată de bolțar. Un fel de bolțar. Și plutește, deci... Are bule de aer și de asta plutește. Bolovanul ăsta. Mamă, ce faină, ce briză plăcută. Și ce caldă e apa. Uite și o plută. Am găsit o plută, dar e ruptă. Nu e bună. O plută. Tărt. Și gunoi aduse de apă. Bine, mai mult cringes, dar sunt și plasticuri și alte lucruri de genul ăsta. Da. Are, nu știu câți kilometri are barajul ăsta, dar oricum are mulți kilometri. Foarte mulți. Uite, trebuia să mă uit de curiozitate. Cât o să ne plimbăm astăzi așa. Trotinetă, bicicletă electrică, deci te plimbi aici nebunie, frate, deci e super, super plăcut. Și am văzut că foarte mulți, din ce în ce mai mulți, sunt interesați de trotinete, de biciclete electrice. Mă gândeam să o vând pe asta, sincer, am și spus și data trecută, când am ieșit cu ea la plimbare prin pădure, am spus că o să o dau, dar până la urmă nu o dau. O păstrez, îmi place prea mult. Ok, stai așa, că vreau să văd aici, la aceste erori, sau nu sunt erori, dar stai așa să vedem, ok. Bun. Ah, m-a pișcat un țânțar. Fraiere, de ce m-ai pișcat? Hai, dar ce ustură. Ia uite, tirul, câta praf face. Pe partea aia nu-i șosea, până aici e șoseaua. De fapt, și încolo e șosea, da? Bun, sper că filmează asta, da? Hai să dăm. Pleacă. Opa. Cu atenție, cu atenție, că iarăși mă duc. Ia uite de-a gunoaie, mă. Ia uite câte gunoaie s-a aici, plastic la greu. Fură puțin roțile. Uau, ce limpede e apa. Frână, stai așa. Au ce frână am pus. Au ce limpede e apa, frate, dar ce? Ce curată e acum. Dacă n-a mai plouat de mult timp, s-a limpezit apa și e fain că nu bate nici vântul, nu sunt valuri. Uite acolo se tear un pește mare. Mare, băi. Are banta pește, dar nu iese. Nu iese pe mal să-l prindem. Ia să vedem, e cineva la baraj? Facem o băiță? Iepa! Da, pescărușul, babă, ce bulangis ăștia, bă! Bă, trebuie să fii idiot să arunci gunoaiele aici, idiot rău de tot. Ia, pe dedesubt! Trebuie să fii idiot, trebuie să fii tâmpit. Îmi cer scuze de limbaj, dar ăsta e adevărul. Să lași acolo gunoaiele. Teren minat.
intrăm. Hop. Uitați-vă, marea. Marea, ce mai trebuie mare? Că aici e marea direct. Mamă, dar fac o baie neapărat astăzi. Neapărat fac și o baie, că nu mai pot. E prea plăcută vremea. Uite, bă, nenea aia asta e exact acolo. Oare prinde ceva? Prinde sau nu prinde ceva? N-am și o bețel la mine, că băgam și o băț în baltă puțin. Cercam măcar. Hai tu zbura ta. Nu mai văd nimica. Mi-a intrat numai praf în gură. Hai pus. Mi-a intrat numai praf. Hai de capul meu. Am înghițit o grămadă de praf. Hai de capul meu. Ia uite mă, alții care și-au lăsat aici gunoaiele. Bă, cât de tâmpiți, bă. Bă, trebuie să fii idiot ca să faci asta. Deci trebuie să fii idiot. De ce să faci asta? Idioți. De ce nu și-au luat, uite mă, așa ia. Bă, vin la pescuit și-și lasă aici pungile cu gunoaie, bă, uite. Cu bere, cu de toate. Deci de ce? Trebuie să vină altul din urma lor să strângă. Care-i treaba? Au menajeră? Deci uite mă, frate, uite și aici. Deci peste tot, peste tot, peste tot. Deci fii atent, uite-le astea. Uite, trebuie să fii tâmpit. Trebuie să fii prost, rău de tot ca să faci asta. Să n-ai 5-7 ani de acasă, dar ce? Bă, frate, deci pe bune, vin la pescuit. Deci de ce să faci asta? Vin la pescuit și lasă aici toate gunoaiele. Uite câtă bere au putut să bea. Adică nu-i vorba, bine, poate să bea ce vor, poate să bea și vodcă, poate să bea, nu mă interesează. Bă, dar luați-vă, bă, frate. Luați-le, bă, acasă. Bă, frate, vii cu mașina, că dar nu toți vin cu mașina, nu cred că a venit unul pe jos. Bă, nu poate să le pun în portbagaj, mă, într-o pungă, într-un sac, mă. Mă, toți vin, mă, și le las aici. Ce? Deci, uite, vii de drag să stai în peisajul ăsta frumos, te relaxezi și vezi gunoaiele astea. Oameni tâmpiți, deci oameni tâmpiți, proști, fără bun simț. Deci, uite, peste tot, numai peturi de bere. Peste tot. Deci ăștia nu sunt normali. Ca o barieră pusă. Până aici vin pescare. Dar uite că și pe aici sunt gunoaie. Deci chiar și după barieră gunoaie la greu. Uite, uite, vin aici și lasă toate gunoaiele. Băi, deci pe bune că-s nesimțiți rău. Sunt extrem de nesimțiți. Deci eu în momentul de față am venit exact de pe partea aia și acum sunt paralel. Deci exact din partea aia am venit până aici și am făcut aproximativ 3 km doar. Atât? De puțin? Deci doar 3 km de acolo până aici? Bine, cred că dacă mergi așa not, dacă noți, e doar 1 km not. Da. Bă, dar nesimțiți, frate. Deci uite câte gunoaie. Oameni nesimțiți, proști. Uite. Uite câte sticle și tot ce. Bă, dar eu nu pot să cred asta. Eu de câte ori mă duc undeva, bă, mi-au mă, frate, iau toate, le iau și pe altele pe care le mai găsesc. Hai să vedem pe aici. Băi, balt acolo, ești? Wow! Băi, o baltă aici. Habar n-aveam că e baltă.
Wow. Ce e aici? E o baltă acolo, mă. Wow. Ce fain arată. Ce fain arată. Sincer, n-am fost niciodată mai departe de bariera aia. Bă, deci e o baltă acolo, bă, dar ce mare. Exact așa pe lângă pădure, cât de frumos se vede. Oare are pește? N-am fost niciodată până aici. De obicei mă duceam pe partea cealaltă. Ar trebui să merg mai des, să mă duc așa până în partea aia, să mă plimb. Dacă tot sunt cu trotineta, facem azi un troti vlog. Deci neapărat, dacă vă plac clipurile astea cu trotinete electrice, cu ce mai merg eu, neapărat dați acolo pe butonul de like un număr cât mai mare, pentru că îmi arătați susținerea voastră. Dacă adunăm multe, multe like-uri, mă ajutați și îmi dați curajul să fac cât mai multe videoclipuri, să mă duc în cât mai multe locuri să cercetez. Văd că s-a stârnit puțin vântul. M-aș duce pe partea aia, pe acolo, vreau să mă duc. Sau mă duc la întoarcere. Bă, dar ce fain e acolo, hai că mă duc înainte, că de sus se vede mai bine, văd tot. O să caut locul noi și cred că o să vin și aici să cercetez zona. Bă, dar ce fain e. Ce frumos se vede, bă! Cât de frumos e peisajul! Superb! Dar sunt curios cât e de mare! Că văd că e destul de mare! Ia uite, și aici gunoaie! Dacă merg înainte, ajung la pod, la Cosmești. Wow! Stați că am mai găsit ceva interesant. Cât au defrișat, bă, în partea asta, deci nu mai e pădure, efectiv. Deci uitați-vă, au luat toată partea asta de pădure. Deci au luat toată partea de pădure. Mamă. Partea asta, uite pe acolo, văd o mică apă, un râuleț așa. Și văd o mașină în capăt, mai e o barieră. Ia că-s curios să mă duc până acolo. Deci nu aveți idee cât e de plăcut să mergi cu trotineta pe aici. E super fain. Opa, te fură pietrișul. Ce drum! Off-road!
off-road, chiar că nu mai merge de acum, mamă, de ce fel e încolo. Hai că mă împotmolesc. Așa. Wow, nu, no, nu, no, nicio șansă. Sunt foarte mari gropile. Denivelat. Iepa. Deci pe acolo a urcat. Și aici se închide bariera din partea asta în partea aia. Și pe aici e un râuleț, văd, curge apa. Iepa, hai că pe aici nu mai avem piatră. Ba da, e. Jip. Stai așa că nu m-am uitat câți kilometri. Câți kilometri? 4,3 km până aici. Sau ceva păsărațe pe aici, nu știu. Deci partea asta e împădurită toată. Hop, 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 hop. Hop. Opa, stai, stai, stai. Yep. Da, e o apă aici. E un râuleț. Are legătură, cred că, cu canalul din partea cealaltă. Op. La unde e lacul? Vreau să ajung la lac. Fac o baie în lacul ăla. Ah, am luat-o. M-auzi ceva? M-auzi ceva țipând, nu știu. M-auzi ceva țipând. E în regulă? Am agățat ceva? Nu. S-auzi ceva țipând, dar nu știu ce. Ce faină-i peisajul, mă! Habar n-aveam. Ce-a fost asta? Ce faină, deci uite, lumea pescăște aici. S-ar putea să aibă ceva pește baltă. Ce faină. Deci neapărat trebuie să vin aici într-o zi. Deci, uite, merge și pe malul ăla pe acolo pescuit. La umbră. Bă, dar cât e de frumos aici, ce plăcut e. Parcă ești așa, într-un fel de lac montan, să zic. Într-o zonă de genul. Cu pădurea exact pe partea aia. Atât de fain. Și destul de măricică balca. Nu foarte mare, dar destul de măricică. Foarte fain. Uite acolo cutiile de la râme. Focul și grătar aici avem. Ia uite-l.
Și bineînțeles, deci fiți atenți. Fiți atenți, gunoaie, nu? Da, gunoaie. Gunoaie, deci peste tot gunoaie. Măcar le-au pus în sac, dar de ce n-a luat sacul, eu nu pot să înțeleg. Mă așteaptă pe mine să vin din urmă cu mașina să încarc, nu? Bă, deci pe bune, de ce într-un loc atât de frumos să lași sacul cu gunoaie, nesimțiți? Uite, și aici un loc de pescuit. Băi, cât de nesimțiți, frate. Opa! Denivelat drumul pe aici. Nici n-am simțit-o, mamă, ce groapă a fost, dar n-am simțit-o. Au! Suspensia se face treaba. Data trecută... Am vrut să trec data trecută pe aici și era numai apă. Acum e bine. Mamă, deci își face treaba suspensia de... Wow, n-aveți idee. Iepa, șup. Mamă, ce-am sărit-o pe asta. Și am ajuns, pe partea aia vine râulețul. Și am ajuns unde am ajuns. Și vine tirul cu viteză. Iau. Târt. Mam. Ce praf, bă. Ce praf, bă. Fai de capul meu. Da, măi, râulețul ăsta. Râulețul ăsta are legătură cu ăla de acolo și cred că cu lacul. De... Doar că aici e cimentat, în partea noi. Și pe aici știți că de multe ori m-am dus eu și am mai filmat cu trotineta în direcția asta. O să mă întorc înapoi de acum. Pe partea aia e prima oară când m-am dus acum. O să vreau să mă duc să mai cercetez pădurea asta, că e foarte mare, foarte faină. Și o să vreau așa, să mă duc peste tot. Dar o să mergem momentan înapoi pentru că am de gând să fac și o baie, cred că o să fac un video separat. Vedem, hai să-i dăm o tură înapoi. Vine? Nu vine. Hai. Sus, Deluță! Sus, la deal! Pietre, pietre și ea, pietre. Bă, cu cât mergi, bă. Ha.
piatră mare pe aici, bă. Ceva. A prins sau s-a agățat? I-a tras-o lui ăla. I-a tras și atâta. Prezintă barajul. Oh my god. Aici este chiar periculos. Din frână. Yeah. Sar cu trotineta în baraj. Yeah. Hai până aici, pauză, oprește-te așa. Și mă arunc acum direct. A, merge de-o baie. Opa. Merge de-o baie, niște gunoi acolo, dar e bine. E bine. Merge bine de-o baie. Vai, ce tare! Plajă, fac plajă, gata. Vă bate soarele, cred că direct în cameră bate. Mamă, ce fain, merge de o baie, mi-e așa de cald. Cred că am să vin să fac o baie, ori aici, ori în partea aia, nu știu, văd eu. Ceva scufundări. Da. Iau trotineta și o pun aici, merg trotineta pe baraj. Dacă am picat cu ea acolo, s-a dus. Da, mă. Fain. Uite că am venit și la baraj, problema e că n-am cu cine să sar. Nu e nimeni. Fac și o baie. Cât mai e cald acum vara, că după o să-mi fie dor la iarnă să sar, da? Asta e. Param papam. Ba, dar ce-mi vine să sar acum să fac o baie? Îmi vine să fac o baie acum neapărat să mă răcoresc. Tare, tare am chef de o baie. Dar cred că mă duc să fac niște scufundări pe partea aia. Ce fac piatră? Ia să vedem. Haide! Mamă, ce piatră mare dintr-o asta în care te scufunzi pe aici. Slabe șanse, hai! Dă-i! Urcă de luța! Ia să văd, urci pe aici sau pe unde? Hai. Accelerează, accelerează! Urcă, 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 bravo, bravo, asta bravo! Ia uite! Oh, Pietruiu. Bravo, mă. Hai. Am obosit eu. Hai să mergem. Hai să mergem înapoi. De data asta o să merg pe șosea. Am venit pe sus, mergem pe jos. Deci peisajul e genial, e frumos tare aici. Hai să-i dăm talpă. Woo!
merge bine, merge bine, bine. O plimbare așa plăcută. Foarte plăcută plimbare, cel puțin pentru mine acum, na. Voi din spatele ecranelor, nu știu cum vă simțiți, dar o să încerc să las așa filmarea cap-coadă, exact cum a fost. Ia uite cum aruncă din curte gunoaie. Din curte aruncă gunoaie. De ce nu vine cineva să le ia, să le dea amendă? Ar cam trebui. De smoală. Trotineta asta prinde maxim 45 de km pe oră. Am mai prins și 50 cu ea, dar mai greu. Și faza că cicar merge delimitată, dar nu știu exact cum. Încerc, dar na, nu contează, e bine și așa. Dar e foarte confortabilă, cel puțin la asta și au mult mai moale față de cealaltă, la Oti Mare. Și în curbe se ține foarte bine. Uite, asta îmi place, la deal. Nu mai pedalez la deal. Urci direct. Mamă, ce limpede acolo apa, ce fain. Auzi, la baie, băieții. Erau la baie, mă. Era la baie lumea. Da. Jeep. Și înapoi la mașină. Da, pentru cei care vă întrebați dacă am venit cu trotineta până aici, nu, n-am venit cu trotineta pentru că sunt vreo 60 de kilometri sau mai mult de 60 de kilometri dus întors, am mai spus. Ia să vedem câți kilometri am făcut. 9 kilometri. O plimbărică așa de 9 kilometri și n-a scăzut nici măcar o liniuță de baterie. Am plecat cu ea plină. Deci imaginați-vă că bateria ține destul de mult. Da, și cam ăsta a fost videoclipul pentru astăzi, dragi prieteni. Dacă v-a plăcut, știți ce aveți de făcut. Ne vedem data viitoare. Îmi strâng jucăria și mă duc să fac și o baie. Pa, pa!